Bine v-am găsit din nou, dragi albinuțe hărnicuțe! Vă mai aduceți aminte de cataiful cu fidea? Acum multă vreme se pare că era o prăjitură foarte răspândită și apreciată pe bună dreptate. Este simplă și delicioasă. Avem nevoie de câteva ingrediente. ...200 de grame de fidea cu ou foarte subțire, 60 de grame de unt gras, 200 de grame de zahăr, jumătate de lime sau lămâie mică, 600 de ml de frișcă naturală cu 35% grăsime, foarte rece, 25 de grame de zahăr pudră, amestecat cu 3 pliculețe de zahăr vanilat. Mai întâi, preîncălzim cuptorul la 170-180 de grade Celsius, în funcție de cât de aprig știm că arde. Eu am ales un program cu încălzire sus și jos, plus ventilator. Prăjitura cataif la origine se face cu așa ceva. Acesta este aluat de cataif crud, care se găsește de cumpărat în stare congelată la unele magazine turcești. Acesta este compus din firișoare foarte fine, care se fac dintr-o cocă lichidă, turnată cu o pâlnie specială pe un tambur încins. Dar pentru că nu se găsește așa ușor, noi îl vom înlocui cu fidea. Cel mai important secret al acestei prăjituri este să alegeți fideaua potrivită. Căutați o variantă cu ou pentru că nu este așa tare ca cea fără ou. În plus, trebuie să fie foarte subțire. Dacă este prea groasă, prăjitura va ieși neplăcut de crocantă, ca și cum amesteca bețe. Deoarece calitatea acestui ingredient este foarte importantă, am să vă arăt exact ce produs am folosit eu. Acesta este pachetul. Primul lucru pe care trebuie să-l facem este să rupem fideaua în bucăți potrivite. Dacă le lăsăm așa lungi, prăjitura nu se taie ușor cu furculița atunci când vrem să o mâncăm. Distribuim într-un strat uniform. Vă sfătuiesc să folosiți o tavă de aproximativ 21 pe 25 de centimetri, altfel stratul de cataif va ieși ori prea subțire, ori prea gros. Turnăm deasupra untul topit. Dăm la cuptorul preîncălzit până ce fideaua se rumenește frumos. În cazul meu a durat 10 minute. Apoi o scoatem și cu ajutorul unui clește sau a unei palete o întoarcem. Dăm din nou la cuptor, astfel încât să se rumenească și cealaltă față. Ar trebui să dureze tot cam 10 minute. Între timp facem siropul. Punem zahărul într-o crăticioară și peste el puțină apă, doar cât să-l cuprindă. Lăsăm pe foc iute până ce apa se evaporă și zahărul se caramelizează. Caramelizarea zahărului este un alt secret al acestei prăjituri care va face o enormă diferență. Va fi mult mai gustoasă așa decât îmbibată în sirop simplu. Nu lăsăm să devină prea brun, stingem cu 250 de ml de apă și fierbem doar până ce tot zahărul s-a dizolvat. La sfârșit stoarcem în el o jumătate de lime sau lămâie mică. Siropul și fideaua ar trebui să fie gata cam în același timp. Scoatem tava fierbinte din cuptor și turnăm siropul fierbinte deasupra. Acoperim tava cu folie de aluminiu. Dacă totuși sunteți reticenți să o folosiți, dublați-o cu hârtie de copt, spălată sub jet de apă ca să devină mai pliabilă. Sigilăm foarte bine și punem înapoi în cuptor pentru 20 de minute. Scoatem și lăsăm să se răcească 2-3 ore pe masă. Apoi câteva ore bune în frigider. Cataiful trebuie să fie complet rece. Ideal este să faceți toate aceste operațiuni seara și să lăsați la frigider peste noapte. Porționăm în 12 bucăți. Vreau să vă arăt mai îndeaproape cum arată. Partea de jos este hidratată cu sirop, iar partea de deasupra rămâne ușor crocantă, dar într-un mod plăcut. După ce punem frișca însă, și această parte se va hidrata, pentru că frișca lasă umiditate. Punem smântâna rece într-un bol încăpător și o mixăm până ce devine puțin aerată. Apoi adăugăm zahărul pudră amestecat cu zahăr vanilat și continuăm mixarea până capătă consistență și își menține forma dată de paletele mixerului.
Facem un strat de prăjitură cu 6 bucăți de fidea însiropată pe care le unim. Aplicăm un strat generos de frișcă. Acoperim cu restul de 6 pătrate. Apoi, pe fiecare, facem o avelină înaltă de frișcă ca un turnuleț. Și prăjitura este gata. Se poate despărți în bucăți și servi. Trebuie să vă spun că de fiecare dată când fac această prăjitură, mă minunez cât de bună poate să fie o simplă fidea cu sirop și frișcă. Sper să vă placă și vouă, albinuțelor. Vă pup! Numai bine!